Așa. Nervul trigemen. Porțiunea... Iar mi le lus aici. Uite aici este... Stai. Porțiunea maxilară a nervului trigemen. Stai că nu văd. După aia, porțiunea mandibulară... Că aici ai puține. Trebuie să și pe alea. Porțiunea mandibulară a nervului trigemen, lasă-mă. Așa. Ăsta este nervul bucal. Nervul alveolomandibular. Astea două. Asta e de alea, mai mare ca Alveolomandibular. Iar ăsta de aici este nervul facial. Nu facial. Lingual. Nervul lingual. Deci ăla e lingual. Da, ăsta este lingual. Facial era sus. Da, făceau eu acolo. Da, păi m-am corectat, am zis lingual. După aia, Orbital. nervul infraorbital. Ăsta așa. Stai, ăsta este nervul hipoglos, nu? Da, e asta. Da. Tu du-te de aici, că n-am nevoie de tine. Deci ăsta este nervul hipoglos. Ăsta este conectivul vago. Deci conectivul vago-simpatic. Asta e Nervul spinal. Care emite chestia... ramuri dorsale și ramuri ventrale. Iar aici era o treabă cu Laringic Seleganu. cranial. Laringic Laringiocranial. Și mai era un Nervul laringiocranial. Da, caudal. caudal. Care se unește cu conectivul ăsta vag. Mai spre aici trebuie să ai și un... Nu, dă la o parte, tot așa mic, laringe. Da, este și laringeu caudal, dar nu mai știu care era. Ăla. Asta e? Da, ăla. Posibil. Ăla-i. Știu că este. Și ăsta? Deci, Asta este nervul spinal. Ramura dorsală, da, asta este nervul spinal. Și aici era nervul facial, nu? Asta. Asta este nervul facial. Facialul și mai cine aceeași forma plexul bucal. Asta ce este? Nu știu. auricular mare. Auricularul mare. Facial. Atâta, nu? Aici o chemați.